Talvediu și bine ați venit la un episod de Eurotrack Simulator 2 pe barbă neagră. Fraților, sunt aici, în Valencia, și mi-au încărcătură pentru Murcia. Am aici o cursă și, din păcate, din nou m-a prins noaptea. După ce am dormit, iar s-a făcut noaptea, am fost foarte obosit, așa că am dormit toată ziua. Și acum a prins noaptea. Trebuie să mă duc să iau încărcătura. Se pare că undeva pe aici, prin stânga, așa că facem un pic o spa noapte. E decât 3 și 18, așa că cred eu că până la finele cursei este ea, prindem și răsăritul. Avem, nu știu unde e aia, stai un pic să mă uit așa. Înseamnă că e una din față, a? Se aud aici? Or fi astea duble? Nu le văd. Ha. Ok, stai așa să dăm un pic în spate. Trebuie să iau cu remorca de pe aici, pe undeva. Eu speram să nimeresc și o cursă. Asta e foarte bine plătită, de asta am luat-o. Speram să nimeresc o cursă pe o insuliță. Prin Italy, dar se pare că nu a fost să fie. Așa, o avem pe asta care se plătește cu 32 de euro per kilometru, ceea ce e foarte, foarte bine, e cea mai bine plătită. Am mai multe interesante, dar na. Așa descoper și Murcia și totodată iau și niște bănișori, 7000, pentru doar 221 de kilometri, ceea ce m-a încântat teribil. Așa, bun, your trailer is ready. Ok, awesome. Vamanos, e în stânga. L-am văzut, e acolo, da? Bun, hai să cuplăm și dăm aici bice. Sper să nu fie ceva în față. Ok, bun, o să ies aici afară și acuplez cel mai bine. Am băgat, apropo, câteva moduri noi care sporesc realismul tracului. Și de asemenea niște moduri care măresc numărul vehiculelor AI de pe străzi. Adică cel puțin așa zice că face. Acum vom vedea. Bun, acum că suntem înăuntru, hai să-i dăm bice. Am cuplat remorca, o să ies pe aici prin stânga. Și după aceea facem la dreapta, încă e 3 și jumătate. Sper din tot sufletul să treacă timpul ăsta cât mai repede posibil. Am două remorci, autele. Ho, ho, ho! O, Doamne! O, Doamne! Cam așa arată ansamblul meu în momentul de față. Am o remorcă mare și una mai puțin mare. Așa, și facem la stângaciuse. Să nu uităm pe aici, să vedem. Mamă, Doamne! Ok, nu prea vă mare lucru pentru tunericul ăsta! Aolei, shit, man! Sper să nu dau nimica. Am ieșirea principală, colea. Trebuie să iau și-o bine. Ok, gata, gata, am văzut că pe aici am intrat. Ok, ok, bine. Hai să-i dăm bice. De câte vă trage destul de bine, deci nu car cine știe ce greutăți. Sunt pe bine. Ok, deci mai la dreptuță și după iar facem la dreapta. Deci o luăm larg cât pot eu. Așa, bun. Ce vreau eu acum e să ajustez un pic scaunele. Mi se par un pic prea. Așa. Și acum mutăm asta și un pic asta. Hai încă un pic, ca să vedem mai mult din față. Îmi place mai mult așa mie. Gata, frate, acum da. Acum pot să joc cum trebuie. Bun, îi dăm pe dreapta. Partea bună la întunericul ăsta e că noaptea nu prea e așa trafic. Ia uite cum arată toată treaba. A? Destul de mare! Bun, hai așa de la volan până nu mă debuzolez aici. Și o iau pe câmpii. Bun, toate arată foarte bine, am un roșu în față. Aici să ieși și mie, mult pune din oraș. Bă, frâna, da, bă, frâna cam îmi face figuri în momentul de față. Un picuț de figurantă. Și da, m-am făcut un calcul și facem 100 de mii cât de cât ușor așa. Normal și normal mi-ar trebui la 200 de mii. Logică, și împrumutul mă încetinește un picuț și o să trebuiască să-i dau tare să fac niște bănișori, așa că sunt puțin obligat să-mi aleg misiunile care dau cei mai mulți bani. Pentru a face bănișori, să mai îmi iau încă un camion, ca după aia păstă să-l pun pe un lucrător, pe un angajat, șofer. Și după aia o să am și o, nu știu dacă mi-acoperă împrumutul, dar o să am și un alt venit decât ăsta de transporter. Hai cu Frănescu. Deja am depășit limita de viteză.
Larg, ai două remorci. Ia ca numai cu două remorci a mers în ultimul timp. Aș vrea să zic că m-am perfecționat pe două remorci, dar aș minți. Așa că nu zic. Bun, oglindă cu alea avem, oglindă cu alea avem, aș vrea să văd ceva în ele, dar rar mașini pe core așa. Și mai băgăm o stângaciu. Motorină mai avem, nu avem decât 20% motorină consumată, uite și pe colegul aici. Și de se pare că accelerează foarte bine, nu frânează extraordinar, dar accelerează extraordinar de bine, ceea ce e super, că sunt light, sunt ușor. Aia a fost, hai să ne băgăm pe prima. A, încă mai am un giratoriu până când voi intra pe autostrada principală. Yep. Pentru o secundă uitasem. Prin câte rotunde trebuie să trec ca să intru și eu pe autostradă. Și a borfsane. Apropo, în episodul trecut, nu am dat eu nimic. Mie mi-a dat accident, mi-a dat amendă pentru accident, deși eu nu am dat nimeni și nimic. Practic, o mașină a vrut să intre pe, să se mărgească, mă rog, cu banda mea. Păi vine pe aici, mă? M-am și aspirat. Și cumva a dat în mine, că nu m-am mutat eu, de ajuns de repede, nu știu cum a gândit-o ea, habar n-am. A, pe aici? Pe aici, cred. Față sau? Ba nu, la dreapta. Și de asta mi-a dat mie amendă, că a dat unul în mine, după care s-a despaunat. Deci un comportament foarte dubios. Eu numesc țeapă. Eu numesc țeapă pentru că a dat și după aia a fugit. Și tot eu am luat amendă. Deci clar, țeapă s-a cunoscut cu polițistul. Clar, fără discuții. Să ne mărgim pe prima. Așa. Așa că n-am făcut nimic de regulă. Și da, mi-a luat și bănișuri. Acum mai am 5.000. Normal am avut 8.000 rămași de data trecută. Doar că trebuie să plătesc împrumutul. Sau, da, am mai rămas 5.000. Dar e bine și așa, că na, mai dau din el. Ceea ce ușor, ușor trebuie să-l plătim integral. Sau, aia. Bă, dar merg în completă beznă, fraților. Am noroc că e cursa destul de mică și nu mai am decât 180 de km de făcut. Ia uite și pe colegul Corea. Ce mișto se vede în oglindă foarte realistic. Like, fix cum e afară. Și de obicei oglinzile în jocuri nu sunt bine randate. Dar asta e foarte, foarte ok. Din acest punct de vedere, 86 doar, de ce nu-i dau mai tare? Am așa greutate pe spate. Really. Curios. Ok, pe aici tot arată foarte în regulă. Hai că prind 88, ok. Cred că urcam la un moment dat și de asta. Posibile. 93, dau 100, mai am pe cineva în spate. Dar oricum o să fie greu să mă depășească dacă eu ajung la 100. Mamă, iau curba cu 100, fii atent, curba, bine, e largă. Dar și așa, două remorci și nu-i de acolo. Fii atent că iau scodau. Dacă depășesc 100, dacă ies din curba asta, nici în realitate nu intru cu 100 în tunelurile astea. Fa, blanau, păi da, ajuns, că ajung imediat, ce ai? Ajung imediat, au 148 de kilometri. Sunt contra. De-abia aștept să ajung să termin cu misiunea asta, să pot să dorm un pic. Văd că deja mi s-a făcut somn. Oare pe noapte se face mai rapid somn? Mă gândesc că asta ar fi logic, nu? 110, 111, 12. A, păi eu depășesc coda asta mai încolo. Da, și de-abia aștept să termin misiunea asta pe noapte. Trebuia să iau ceva, pentru că nu mai puteam să mai dorm. A prins întunericul așa, că am dormit pe timpul zilei. Vai de viața mea. Vai de viața mea. 124 de km pe oră. Ca un nebun ce sunt. Vai, ok, nu facem mișcări bruște din mouse. Nu facem mișcări bruște. Știi ce? Poate ar fi bine să bag avariile. Să mă nu știu, să fie ăștia atenți la mine. Că bă, ăsta e nebun, ne dăm din calea lui, știi? Clar stau pe 2, nu mă mișc pe 1. Ai, curba asta nu-i de 128 de km pe oră. Ok, am super mega emoții acum, să nu mă răstorn. Trebuie să frânez un pic, Nu mult, Nu vreau să scad sub 100. Acum urc, așa că e posibil să-mi scade sub 100. Nu-mi scade, că am avut demaraj. Dacă mai prind încă o porțiune de asta complet dreaptă, îi dau la nouă. Păi, ce mai am 95 de km și ajung, ce ai? Uite și a răsărit în spate. Gata, tati. Am pedala la podea. Hai dați.
nu știu prin ce oraș trec acum, trec printr-un oraș probabil, sau ceva. Dacă avem semne sus, trebuie să vedem ce zic asta. Dacă le pot citi la viteza asta. A, nu e, nu e, e pasarela. Nu e semn. Ok. Uirup, 118, ce vorbim? Ia uite poliția pe stânga, ia! Ce faceți, mă? Ce faceți, mă? Ia opri, mă, ia oprit. Deci, rupem, fii atent, 120, nu, nu, putem mai bine, putem, putem. Duce, duce DAF-ul, duce! Și două remorci, ce vorbim? Bă, dar mai am două remorci? Cred că da. Cred că sunt acolo. Aute, drum întins, frumos. Mergem așa pe mijloc, să fiu pregătit pentru răsturnări. 121. Hai că putem mai bine. Atunci cred că am prins o vale sau ceva, știi? De s-a putut așa. 58 de km, am înjumătățit distanța. Nici între propoziții de taine, iau-te. Și avem... Murcia în față! Asta nu este curbă, așa că e de oblanau. Hopa, ce-i cu traficul ăsta așa de dimineață, măi? Da, acum avem trafic mai mult, se pare că modul își face prezența. Dacă se bagă unul în fața mea, am belit-o aici. S-a băgat, uite, se bagă aici. O să trebuiască să fac curba asta. Îi depășesc pe băieți. 108. Uite, bă, ce merg și ăsta cu... Și ăștia încarcă legea, nu doar eu. A, ba nu, ia 120. Eu am interdicție de până în 90. Bă, dar nu-i corect. Nu ești tu corect? Ba da, e corect, logică. Vin cu tine mai tonajul, îi sparg. Îi sparg. Uite, bă, că nu pot să-i ajung, vreau să iau. Mai avem ceva în față? Mulțe la dreapta? Trebuie să ies? Almeria. Aaa, mă pune să ies acum, fii atent, fix când... Hai că nu vine nimic. Wow, ce frumos am prins răsăritul. Deși se vede în oglindă, asta este. Hai să ne băgăm pe dreapta. Mulțe la dreapta scrie aici. Bun. Tocmai când luam pe ăștia, știi că încetineau, probabil că trec prin oraș, mă rog, prin oraș, pe lângă Murcia și aveam și o șansă să-i depășesc. E și o satisfacție, știi, când ai două remorci și prinzi 120 și depășești. Bun, stai așa să ne răsturnăm aici, să nu comitem, ca în alte dăți. Bun, și după aia facem o dreptuță la prima, ok. Și aici am încălcat limita. O, am decât 40. What the fuck? Aici mă bag direct, nu cred că vine nimeni. E în regulă. E prea de dimineață pentru trafic în giratorii aici. So, merg cu încredere. Ia o temă! Ia o temă! Și aici trebuie să fac la dreapta, da? Așa. Bun! Adică a fost o dreptuță foarte, foarte bună, se pare. Pe păcăse. Bă, tot în față, sper să-mi dea asta în mine. Seatul. Și pe o dreaptă aici. O, am stop. Nu vine nimica. Suntem foarte bine. Ok. Tot în față? Oh, shit. Încerc să-mi păstrez demarajul. Bun! Wow! Am reușit cu două remorci să trec pe acolo. Nice! Bun, și acum la stânga. Ce frumos e lumina asta. Am reușit, am reușit! Și acum o stânga și o scoale așa. Bun, zi unde o vrei. Where should I place it? În față tot? A, păi perfect. Stai așa, să urăm totuși larg pe asta. Și ne încadrăm așa. Nu? Nu vrea? Aia a fost. Bun, zi cu tâu. Nice, și-am mai luat niște bănișori. Așa, nu mai simt și eu așa pe zero, știi? Excelente! 46 proficiency. Ok. Oh, man, acum facem experiență foarte, foarte încet. Din păcate. Bine, că nici distanța nu a fost cine știe ce, 223. Bun, tot level 5 și de la 6, poate, poate, e mai bine. Hai să vedem ce avem pe la e-mail-uri. Avem ceva interesant. Overdraft settled.
Your account of drone has been settled. We are happy to help you for the future. Ok, bine. Your account of our drone, când eram eu pe minus, we can help you grow. We can help you with earnings. See, your credit limit has been raised to 500,000. Oh, ok. Ok. Am înțeles. Și garajul meu, de exemplu. Să tai un pic. 5700 pe zi. Fac. Nu-i problemă. Dă-l încoace. L-am luat pe ăl mai mare. Așa. Am 412.000. Și avem așa. Garaj manager. Aha. Și eu câte locuri am în ăsta? Am decât unul, parcă, nu? Am unul la Barcelona. Așa. Economia upgrade. Am decât unul. Pot să-mi upgradez aici, do you to upgrade for 180.000, upgrading in this room, give you 2 extra slots for garage space. Cum adică travel, să mut garajul? Cred că da. Revenue, că atât am făcut eu, average daily profit, 7.000, deci n-am încadrat. Cu cât merg eu acum, m-aș încadra să plătesc împrumutul. Deci, îi dăm un yes. Nice! Am mărit garajul, bicez! Și acum mai iau un camion, pentru că mi-au rămas bani, mai am vreo în jur de 300.000. Nu 300.000, mi se pare. În jur de 300.000 și mai iau unul, iau un Mersan de data asta. După care, sau un Volvo, mi-a zis Alin că Volvo e și ieftin și potent. Și Volvo îmi și place. Și poate iau un Volvo și pe ăsta poate îl bag pe un angajat. Sună amonetare. Sună a monetare, bine de tot, ia uite ea, cum face upgrade-ul ea. 1, 2, 3, am 3 sloturi, nice! Era mișto să îmi permite și mie pentru jumătate din suma pe care am dat-o, doar cu un singur slot mărire, nu cu încă două, dar se pare că jocul are încredere în mine și știe că eu o să devin super mega mafiot în tracking și că voi avea angajați, așa că are încredere că o să-mi umplu și sloturile, să track manager, driver manager... Păi, stai puțin. Volvo nu l-am deschis. Hai să o renunțăm la asta. Hai să dăm un drive acum. Dar sunt doar eu. Gol pe aici. Hai să descoperim. Am unul în față. S-o fi track dealer? Pș, nu știu. Hai să vedem. Ăsta e în față. În regulă. Nu știu pe unde să ies. Să ies tot pe aici? Ok, o să fac o întoarcere. În regulă, facem o întoarcere. A, ce mișto! Și m-a prins și dimineața. Aiua! Și m-a prins și dimineața. Și asta înseamnă că... ziua mea o să fie super mega productivă. Uite pompieri în față. A. Treapta maxim. Așa. Și imediat după aia la dreapta la giratoriu. Ok, m-am ce entuziasmat sunt de treaba asta pentru că așa pot să mai obțin și eu ceva profit. Adică mă gândesc, nu știu. Data trecută când am jucat am avut angajați. Mă știu exact cu cât îmi dădeau oamenii ăștia. Și pentru cine crede că eu sunt începător cu Euro Truck Simulator, să știți că nu este așa. Recruitment! Păi și mai bine. Să știți că nu este așa. Am mai avut o serie cu Euro Truck în trecut pe canalul ăsta. Stai așa! Cât e ceasul? 6! Atât de vreme. Ok, hai că ne jucăm pe aici. Asta e un pic să vedem. Ok, și eu nu am descoperit niciuna pe aici. Dacă, de exemplu, mă duc olea. Și mă duc la Truck Dealers. Doar DAF-uri am. Am DAF-ul, am Iveco și am Renault. Aș putea să mă bag pe un Renault. Și Merțanu. Și ăsta deschide tot la 8. Visit selected dealers. Do you really want to travel to my visitor? Da. Să mă uit și eu pe aici, să văd și eu cu ochile mele. What? Ăsta e mod adăugat de mine? Renault Mach? What the fuck? Și atât de ieftin. Cât are mă ăsta? Ia stai să vedem aici. 237 de cai putere și are torcul de 1228 de newton. Ok, nu e rău. Nu e rău. Următorul. 1800. Păi ăsta avea 1200 RPM-uri și 1200 de newton. Și ăsta are 1800 de newton. Corect. 108. Ok. Oh, mă place ăsta. 380 de cai putere și costă
117. Cum adică trade-in? Să-mi fac schimb? Really? Interesting, nu știam de opțiunea aceasta. Foarte mișto. Și ăsta 2200 de newton, 440 de cai. Cabina excelente. 125. Și am 232.000 de euro. Sunt bine. Sunt bine, bine, bine de tot. Asta ce mai adaugă aici? A, apărătoarea aia. Nu mai pot de aici. Level 10 required. Shit, man. Do you want to leave the dealership? Da, vreau. Hai să ne uităm și pe la Merțan să vedem care e Jimenozelica pe aici. Da, Bursane, hai da și tu să vedem ce e pe aici. Avem 320, 1600 de ton, ăsta nu e rău, Actrosul. Ce vorbim, 421, 2100 și ieftin, la 118 e chiar ieftin. Păi și ăsta e, ăsta. Bă, da, ăsta e frumos, rău de tomo. Și când le-au pasat 476 de cai, 2300 de newtoni. Asta nu e rău. 6 ori 4. E, vezi? Și ăsta era pe 4 ori 2. Vezi? Mai obțin o punte. 165. Păi cred că rămân la Actrosul ăsta. 2548. Wow, asta nu e rău. Aș putea adaug și... Asta e altul. Taci. Ba nu, e același Actros. E Actros doar că vine cu drăcie de aia. Level 716, level 14. Deci nu pot să le iau acum. God damn it! Dar l-am pus așa, este foarte frumos și e super ieftin, 118. Bă! Dar și îmi place așa cum arată ca și tir. Și nu e rău deloc la 2100 de newton și 421 de cai putere, adică come on! Se pare excelent! Îmi place mult treaba asta cu trade-in-ul. Deci asta mi se pare excelentă. Customize configuration, ia să vedem. Îl iau, nici nu s-a pe gânduri. Îl iau. Bun, aici, pack available, n-am level dat. Ok, bine. Ah, bine. Retarder, nu mersi frumos. Cabină. Ce îmi dă pentru? Ah, pe dreapta, trebuie să plătesc în plus, am volanul pe partea greșită. Nu mersi. Ia să vedem versiunea asta. Ah, custom color. Bă, nu știu, griul ăsta arată foarte bine, mă, fraților. Dar și ăsta îmi place. Ia, mă, cum arată pe țigăneala mea de portocaliu. A, țigăneală totală. Păi de asta mi-au țigăneală, mi-au. 5200. No, no, e prea frumos pe griul ăsta. Să-mi iau o țigăneală? Știu dacă să-mi iau țigăneală sau nu. Avem pe aici și de Spania ceva. Ai, corabie. 20.000 corabie. Pe ăsta mi-l iau. A, și cu crucea. Cine n-a văzut vlogurile noastre de pe Chiar Mișto, uitați-vă acum, linkul în descriere. Corabile astea cu crucea reprezintă spaniolii catolici care au venit și au forțat boștinașii și nativii de pe alte insule și țărmuri să creadă în ceva ce ei nu credeau înainte, adică în Jesus. Aici avem un taur. Ma, ok, ăsta e fain. Taurul care reprezintă, vezi, pac potența, virilitatea, dar cremul ăsta parcă nu mă încântă. Dar ăsta... 20.000 pentru unde ăsta? Ia uite ce... A, băieții mei, mi-am găsit, gata, tati. Fii atent cu flamenco. Din nou, în vlogurile noastre am prins așa ceva dansând. Deci avem poza aici cu flamenco frumos. Știi cum puneau înainte la corăbii? Se puneau femei în față. Nu reale, ci făcute din lemn. Sau steagul spaniolicesc... E frumos reprezentat, deci chiar nu e urât deloc, dar nu știu eu chiar așa de naționalist după aceea. Un taur așa zici că mai mult reclamă la Red Bull, nu, îmi place cealaltă, am și un cocoș pe aici. Îmi place mult griul, trebuie să recunosc, îmi place foarte mult griul. Opa. Tata, nu se înțelege, mi se pare așa un maclavais, știi? Deci, ori asta, albastru verzuiano, ori asta. Dar negru ăsta parcă ia din forma cabinei și nu mai văd atât de multe detalii. Așa că, fraților, cred că rămân la ăsta. Știu cum a decid greu, asta este. Și o să rămân la ăsta. Asta este cu corabia, o mai schimbăm noi pe viitor. Ok. Bun. Îi dăm confirm. Restul mai contează. Are putere îndeajuns, nu are rost să mai schimb și altceva. Am schimbat vopseaua, pentru mine asta e tot ceea ce contează.
Purcease 136 de K? Da. Do you want to drive your new truck? Yes. I want to drive it. Yes. Where do you wish to send your current truck? Păi, singurul garaj pe care îl dețin este ăsta, evident. Bun, bagraci. Thank you for your purchase. Și mai am 96.000 de euro, ceea ce e mult mai mult decât unde ai ajuns. Auto, mă, frumusețea asta, mă. Ia uite, mă, cu asta vin să cuceresc noi tărmuri și tărâmuri și insulițe. Ia uite-l. Very nice. Și acum hai să vedem. Mercedes-Benz. Mercedes. Gata, boss. Gata. Am văzut, am văzut, am văzut. E frumos, e frumos. Nice, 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 nice. Oh! Da, e frumos ăsta. Ce ziceți voi? E bună. Ia uite, mă, văd și acolo așa frumos. A, mă place. Și din nou și aici facem treaba asta. Adjustments. Să vedem cât mai mult posibile. Dă un pic în partea asta și un pic în partea asta. Hai încă un pic. Hai încă un pic. Aia a fost. Și acum vedem frumos, frumos. Bun, stai așa că n-am terminat încă. Vreau să mă duc la Track Manager, mă duceam. Deci am DAF-ul. Sell upgrade, drive it. Ah, ce fain că pot să-i dau și sell. No driver assigned. Ok, hai să ne angajăm un driver. Driver manager, garage manager, recruitment agency. Acilea dau. Am una descoperită și singura, mamă, ce noroc am avut că am descoperit-o pe asta, care nu e încă deschisă. Ce m-a deschis între timp? A, de cât geană ăsta? Are 0,8? Păi de ce ești ăsta? Well, shit. Hai să-l angajăm. 355 pe delivery plus 10 pe kilometru. 10 euro pe kilometru. Cum ai că 10 euro pe kilometru? Bro, da, vreau ăsta. No, n-am alte opțiuni, so... Na. Bun. First select the destination garage. Păi, evident, Barça. Și dăm aici pentru DAF. Bun, și Mihaița rămâne pe... Merțan. You're driving the live show and we start working after sending... Okay, providing that they have a truck to drive. Da, motherfucker, they have a truck to drive. Și uite, mai e unul aici, care cam vrea același lucru, doar că ăsta are niște experiență, vezi? A, păi după ce lucrează ăla un picuț, dacă nu-și mărește experiențul, asta e, te-am pupat băbiță. Și la track manager, ia stai să vedem aici dacă i-a dat assign. Da, e Jean pe el, colea, frumos, ok, perfectus, nice. Acum, vedem cât ne și scoate la bănișori. Job market, baby, hai să te pun și pe tine la treabă. Eu sunt la Barça. Stai un pic, stai un pic, stai un pic, să văd aici. Sunt pe naiba, sunt la Sassari, stai așa că eu sunt pe insuliță. Aha, uite aici avem zonă nedescoperită. Ok. În regulă. Ok, asta e toată insulița. Poate facem una mică pe aici. Ia stai un pic să vedem. Job market, baby, și îi dăm freight. Ok. Și dăm fix unde sunt eu. Oh, ce tare, tași că avem niște astea interesante pe aici. Avem price per distance, nice. 23.32, doamne, diferență extraordinar de mare. Dar asta mi se pare că e local, ba nu, nu e locală. 16 și după aia mă duc pe Italia. Bă, n-aș fi vrut pe Italia, vreau tot pe Spania să mă întorc. Deci pe Spania e slăbuțelus, vezi? Dar luăm niște joburi foarte miștoace. Bă, toate zmiși, mă, pe Spania, bă, ce se întâmplă, mă, aici? Mamă, ce slăbuțe să stea. Poate asta? Nu, 2000. Nu, nu, hai să luăm pe cea mai bine plătită în Spania. E asta. Și de 4000, cât are asta? 118 km. Facem imediat pe asta. Set as GPS destination, da, vamonos. Bun, nu, nu vreau să mai vizitez nimica, sunt pe bine. Hai să o întoarcem pe asta, o să întorc la dreapta. A, ia uscu sau de aia. Ăla e un Duster în față? Mă, de fac ăsta e un Duster? Bro. Bro. Ăsta e un Duster. Lol. Cineva zicea în comentarii că da, nici măcar, da, n-au siglele originale. Like, bitch, e la fel sigla. E aproape identică. Atât de puțin schimbate,
Like, come on, man, ar trebui să primească ceva de copyright. Come on! O să poate așa ceva. Prea mult copiat. Parking brake engaged? Wow, ăsta merge și cu frâna de mână pusă atât de puternic motorul. Holy shit, man. Ok, facem la stânga jos. Nu vine nimica, ok. Stai așa să dăm la stânga. Mi-e și frică, sincer, să apăs un pic pe accelerația asta cu ea de doamne, doamne. A, ce bine că l-am ocolit pe ăla. Bă, simțeam că e o mașină acolo, simțeam. Bro, dar rupe băiatul ăsta. Hai acum. Bă, are o accelerație păi îmi place mult ăsta. Deci vă prezint noul meu camion. Mamă. Îi rupe. Trebuie să fiu foarte atent dacă nu am încărcătură, păi dar nu mă țin multe lucruri. Stai un Fiat Punto în față? Bro, stai un Fiat Punto. Și apare. Uite și cât de frumos arată. Uite și tu. A? Tare? Sau ce? Aici. Nu, trebuie să mă scuzați. Nu. Vă știți că eu când joc Euro Truck, eu trebuie să fac poze, frate. Eu nu mă joc aici. Pac, uite așa. Asta este pozică. Am dat-o. Sau facem, uite, așa. Pac. Din partea asta nu bate soarele cum trebuie, înțelegi? Mi-ar fi plăcut să pot să schimb cum bate soarele. Uite așa. Hați, bici, frumos, alea. Și pe aia băgăm și pe Insta. Dar trebuie să plece asta din față. Nu-mi place asta. Fac eu poze după aia. Instagramul în descriere. Nu, asta e Facebook-ul. Asta e Instagramul. Fac, am acolo poze frumos, alea. Nu cred că nu l-am atins. 220. Pe cine mă, pe punctul ăsta mic? Haide, Iliuță, trăiască mami tău. Taci că s-a pus pe avarii. Haide, bobițele, serios. Mă bloca și aici. L-am atins și pe băiatul ăla din spate un pic așa. Ia uite-te și tu ce mi-a făcut ăsta aici. Bă, un pic. Și-am mai stat și pe gânduri după aia mi-a luat din timp. Mă lasă ăsta? Lasă. Ok, la dreapta treia? La dreapta. Mi-e frică, mă, mi-e frică pe aici. Da, mă, deci se pare că, într-adevăr, traficul s-a îndeșit. Îndeșit? Da. Eu, care lucrez foarte mult în engleză, îndeșit, adică mi se pare îndecăcat, știi? Îndeșit. Când faci cross-language, multe încep să sune dubios. Hai cu frânescul ăla astăzi. Bă, da, ce mișto să aude asta, semnalizarea. Are un pic așa, gen un pic de bas, știi? Îi dau blanao, dar îmi bag picioarele, fii atent. Vai, deci mă încântă merțanul ăsta de nu vă spun. Da, tine trebuie să mă uit pe ăsta dacă e liber. Fii atent, că nici nu mai țin cont de ăștia, fii atent. Mă duc așa. Deci mă doare la bursană, fii atent. Mă duc așa, iau-te. Uite și cum îi depășesc, suta, gata. Gata, tati, iau-te. Bă, dar stai, unde mă duc? A, mă duc să iau aia, ok. Bă, dar am ceva de mers până aici. Ok. Mai descoperim și din insuliță. Ia, hați! Groapă acolo, mare groapă ce-am tras. Hai, bă, alo! Păi dacă nu ești în stare să depășești, nu te băga pe doi, bine, depășește, nu, e în regulă, dar trebuie să mai fiu și un pic rău așa. Așa, tata, că vine Spanish Inquisition, come on, man! Inchiziția spaniolă, vine! Autel! Dreapta, frumos! Stânga, mai depășim un lent de ăsta bătrân. Bro, dar și dacă dau un ceva acum, m-am căcat pe mine. Vine mare curbă ce vine în față, fii atent. Frână, tati, că nu mai... Doamne! Era să dau un Alfa Romeo ăla din dreapta. Gata, hai să-l depășim pe ăsta cu Danone. Mă, Danone, ce treacă, mergem așa. Fii atent că ăsta merge de sos atât de bun și cu remurcă, la fel o să bage. Uite, hai pe întâia. Nu că m-ar depăși careva pe de stânga, doar așa de... Să mai schimbăm benzile, știi?
raliu, frate, îmi trebuie unul în dreapta, așa să-mi spun, acolo la stânga, 500 de metri la dreapta, alea. Bun, se pare că ieșim la prima, unde e autocarul pe acolo. Trebuie să dau un frân asta, că... E ușor, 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 ușor. Bosa Macomer, nu știu, nu știu, pe aici, pe aici, nu știu. Asta e noi. A, păi să o să oprească de tot când face la dreapta aproape. Poliția în față. Zap, domnul Renault, trebuia să ții merțan și tu. Ce vorbești, mă, băiatule, mă? Shit, cât la dreapta avem, fii atent. Ma, că dacă aveam remorcă ăla eram. Băi, frumos, mă, pe aici. Sunt mai pe zonă rurală, un pic așa, nu? A? Sunt pe stradă națională. Super tare. Îi dau blanaua ăla. Du-te, mă! Îi dau blanaua și accelerez la deal. Bine, n-am încărcător în spate, dar totuși. Ia uite-te și tu. Du-te, încăcat, ce tare e. Nice. Nice. Bun, dreptuță. Ala a fost. Mamă, ce repede am ajuns. Freight Market, baby. Ok, și dăm... pasta o lăsese în parcă, nu? A, mai multe. Ah, o să mă și în Italia. Opa! A, dacă și ia 11. 19, ăsta e 27. Diferența foarte mare. So... 23 sau 19, uite, dintre astea nu e. Și ăsta merge 503 km. Și odată ce traversez, nu știu exact traversa asta cum e, o să trebuiască să o fac. După am în Franța, la Toulouse. Bă, nu prea îmi place Franța. Nu, hai să luăm pe ăsta, să ajung eu colea, să ajung pe Spania și după aia mai luăm din Spania. Că din Barcelona am drumuri mai multe. O să-i dau take job ăsta ea. Ok, sunt tare curios cum e trecerea aia. Ok, fii atent, stai așa să cuplăm. Bă, da, îmi place mersamul ăsta. Bă, nu credeam. Aha, aha. Bun, facem așa pe spate. Stai ușor. Stai ușor. Nu te grăbi. Uite aici. Parking frumos. Aude-mă. Gata, tată. Nice. Vamonos. Și acum cărăm drăcii de-astea, uite. Avem două wheeloadere. Oh, nu, avem un wheeloader și un tractor cu atașament frontal și pe spate chiar. Mă rog, nu e neapărat tractor, e mai mult multi-unealtă de aia așa. Foarte mișto, mă, fraților, foarte mișto, mă place de mor. Așa, acum avem un cedează. Ok, stânga nimic. Dreapta, îmi dau seama că am nasol. Vine unul din stâng. Nesimțit. Nu, a fost nesimțit, uite-l. A fost nesimțit, corect? Că eu mă băgasem deja. A fost foarte nesimțit. Hai, mișcă! Trebuie să facem poză aici. Să arătăm aici la asigurator. Uite și tu ce-mi fac ăștia aici mie. M-au văzut mai mic așa. O să mă când partea asta. Uite și tu, nesimțire maximă. Mare nesimțire ce-am pățit. Da. Să vadă și polițistul. Ia de aici. Ia de aici. Așa. Și acum asta iar trebuie să aștept câteva secunde până pleacă Barosanu, nu? Ce mă ocolește ea? Asta din stânga mă lasă? Ce puțin așa ar trebui. Gata, m-a lăsat. Urât, bă, urât din partea lui. N-ai simțit, n-a zis nimic, ai văzut nici amendă. Am făcut amiabilă, pac, frumos. Urât, urât din partea lui. Și ăștia băieți ăștia sunt blocați aici. Fii atent ce înseamnă să bagi mod de trafic. Toți pe avarii? Păi și cât stăm aici? Păi nu înțeleg de ce. De ce stăm?
Așa trebuie? Că nu ar trebui. Uite așa tot. Să se vadă că încurc traficul. Deși eu nu încurc. Așa se vede în poză. Bă, m-aș băga. Dar nu știu cât stau aici. Ok, fii atent. O facem, o facem, o facem, că nu pot eu, mă mănâncă. Nu pot. Fii atent. Dar! Dar! Vom continua data viitoare. Uu, ăla nu face de... Oh, ăștia nu scam fac insinuator să trec prin ea? Oh, shit. Oh, shit. Vom continua data viitoare. Până atunci, v-am salutat. Pa, pa!